Hei, bună tuturor! Azi vreau să vă vorbesc puțin despre un supliment alimentar pe nume Agaricus. Agaricusul îl vom întâlni sub o formă de capsulă gelatinoasă, conține 10% polizaharide, fructifer fungic, dioxid de titan. În general, ciupercile, în special cele bazidoamicetoase, subspecie de fungi care cuprinde cele mai avansate specii din punct de vedere evolutiv, sunt o hrană valoroasă și foarte populară, cu un conținut scăzut de calorii, dar bogat în minerale, aminoacizi esențiali, vitamine și fibre, acestea intrând în categoria ciupercilor medicinale. Această ciupercă o vom mai întâlni și sub numele de ciuperca lui Dumnezeu, originară din Brazilia, unde se numește cogumelo de sol. Are beneficii precum activarea sistemului imunitar, adică înfrânge tulpina infecțioasă. Ajută la scăderea în greutate. S-a făcut un studiu la Centrul Național de la Research Științific, a examinat efectele extractului de Agaricus blazei, muril, asupra șoarecilor obezi. S-a putut observa că atunci când șoarecilor cărora li s-a administrat o dietă bogată în grăsimi, dar și extractul din ciuperca lui Dumnezeu, aceasta din urmă a oferit un efect protector împotriva creșterii în greutate și au devenit mult mai energici. Îmbunătățește funcția hepatică și este adjuvant în diabetul zaharat. Totodată, curăță organismul de metale grele. Beta-glucanii din ciuperca lui Dumnezeu o ajută să joace un rol important în promovarea creșterii celulelor protectoare, ceea ce ajută la asistarea procesului de detoxifiere chimică și toxică a metalelor grele. Este un adjuvant în tratamentul împotriva cancerului. Mai multe studii indică faptul că Agaricus blazei muril poate ajuta la combaterea celulelor canceroase. Tocmai de aceea protejează și vindecă pielea. Eu îmi permit, în urma acestei mici prezentări, să vă dau un mic sfat. Atunci când consumați anumite suplimente alimentare, asigurați-vă că vor fi 100% naturale pentru binele vostru și a întregii familii și totodată încercați să preveniți, nu să vindecați bolile. Fiecare organism are nevoie de un supliment alimentar. După 20 de ani, corpul nostru devine cam șubred și automat trebuie să-l ajutăm puțin și cum o putem face decât cu aceste suplimente alimentare. O seară frumoasă!